Numele meu este Andreea Bizon, iar astăzi vom vorbi despre ce sunt și cum se folosesc uleiurile esențiale. Dar înainte de a trece la subiect, vreau să vă povestesc cum am ajuns noi să folosim uleiurile esențiale. Era 2017, iar soțul meu deja de câteva luni avea această problemă la picior și mai exact un menisc crăpat. Totul s-a întâmplat într-un mod foarte banal. Eram în drum spre nunta unor prieteni și chiar exact când am ajuns și a coborât din mașină, a simțit un poc la genunchi. În 2 zile ne-am întors în Brașov, unde locuiam atunci, și în urma controalelor medicale i s-a descoperit meniscul rupt, mai exact 12 milimetri. S-au început vizite la diversi specialiști, uns cu creme, folosit antiinflamatoare, dar foarte rapid el deja nu mai putea să meargă altfel decât cu orteză și cu cârje, așa cum vedeți și în această imagine, pentru că îl durea cam non-stop. Toată povestea asta cu orteza și cu cârjele a durat câteva luni, mai exact din vară, aici eram la mare în luna august, până prin noiembrie, iar în toate aceste luni el a bătut coridoare de spitale într-un picior și a căutat păreri și verdicte mai favorabile, fiindcă tot întâlnea cazuri de oameni care în urma intervenției chirurgicale au rămas cu diverse complicații, ba șchiopătau, ba au rămas cu dureri, ba au fost tot felul de complicații în timpul spitalizării, așa că tot trăgea de timp și spera la alte soluții. Cel mai faimos medic pe nișa asta de picioare, ligamente, menisc, la care a fost în acea perioadă, a constatat că nu există altă șansă decât operația de urgență, la care s-a și programat la o clinică privată, a achitat o parte din costul operației, a avut o zi de spitalizare pentru diverse analize care sunt necesare înaintea intervenției chirurgicale și am așteptat să vină data stabilită. Și aici urmează o parte foarte importantă și interesantă, zic eu. În acea zi, chiar în ziua în care trebuia să se opereze, în drum spre clinică, el se tot ruga să se întâmple ceva, orice, ca să nu mai fie nevoie să facă operația, pentru că era foarte teamă. Și s-a întâmplat lucrul ăsta, am ajuns acolo și din diverse motive nu a mai avut loc operația în acea zi, s-a amânat, dar nu s-a stabilit o dată concretă. Noi astăzi știm că asta nu este o întâmplare, pentru că tot din întâmplare, din același tip de întâmplare în care nu cred, mie mi-a venit ideea de a testa ceva ce eu urmăream pe internet de ceva timp, și anume uleiurile esențiale. Tot vedeam pe diverse grupuri și la diverse persoane că folosesc aceste remedii despre care nu știam absolut nimic pentru diverse provocări de sănătate. Așa că am început să caut. Am intrat pe tot felul de grupuri, am căutat pe Google să văd dacă există vreo persoană care să fie încercat uleiurile esențiale într-o problemă similară de menisc și să aibă ceva rezultate măcar pe ameliorarea durerilor. Nu am găsit absolut nimic. Însă deja nu mai aveam absolut nimic de pierdut. Dacă nu funcționau, revenea la soluția inițială, și anume intervenția chirurgicală, și aia era. Așa că le-am testat mai mult de, hai să vedem, că până la urmă nu mai e nimic de pierdut, oricum te chinui cu durerile astea insuportabile și cu cârjă și orteze de atâta timp, hai să testăm, să vedem dacă totuși măcar durerile te lasă și vedem apoi ce mai facem. Așa că ne-am achiziționat uleiurile esențiale, un pachet de start despre care o să vă și povestesc puțin mai târziu, și a început să folosească. A început să folosească Deep Blue și tămâie, iar în aproximativ 2 săptămâni el a putut să meargă normal, a scăpat de orteze și cârje, nu-l mai durea, mai simțea doar un disconfort, iar în maxim o lună deja nu mai avea nimic, putea să alerge, să meargă ca și cum nimic nu s-a întâmplat.
Pe lângă uleiurile esențiale a făcut și bicicletă, da, o ușoară mișcare a piciorului pentru că era tot timpul blocat și a folosit cele două uleiuri menționate. Uh, Pentru mine, experiența asta, faptul că o grămadă de alte remedii, timp de 4-5 luni, nu au funcționat, nu au făcut absolut nimic pentru el. Din punct de vedere medical, singura șansă era intervenția chirurgicală confirmată de multipli medici, iar noi am folosit niște uleiuri esențiale, zic eu, o apușoară aromată, dată acolo pe genunchi, și într-o lună s-a refăcut complet, ca și cum niciodată nu a avut absolut nimic la acel menisc. Pentru mine asta a fost minune. Am considerat-o ca și o minune. A fost tipul de experiență care a cântărit mai mult decât 1000 de cuvinte și care ne-au adus și mi-au adus puterea prin cunoaștere și prin practică. Întâi a venit practica, apoi a venit și cunoașterea. Ăsta a fost punctul de start, punctul care m-a făcut să fiu curioasă, să înțeleg ce sunt remediile astea și cum funcționează, pentru că rapid, după această experiență, au urmat și altele, și cu fetița mea, și cu mine, în diverse provocări de sănătate, mai puțin banale sau mai speciale. Și asta a fost ceea ce m-a determinat să înțeleg, să vreau să caut, să înțeleg ce sunt și cum funcționează, iar apoi să dau și mai departe și altora și să ajut și alți oameni să le folosească, să le cunoască și să aibă parte de același tip de experiențe, zic eu, miraculoase. La un timp după ce am început să folosesc uleiurile esențiale, mai exact în vara lui 2018, s-a mai întâmplat încă un punct, da? Deci punctul zero a fost utilizarea uleiurilor și această experiență cu meniscul, iar următorul punct, zic eu, punctul de neîntoarcere, a fost atunci când am descoperit ceva dincolo de lucrurile astea materiale și mai exact sensul vieții. Și a fost ca o fisă picată pentru mine, datorită cărții Nectar pentru Suflet pe care o aveți și aici, o găsiți pe dostor.ro, și am înțeles legătura acestuia, da, acestui sens al vieții cu doTERRA. Despre asta detaliat într-un alt video, dar țin să menționez acum pentru că aici s-a dat startul și cunoașterii, nu doar utilizării uleiurilor esențiale, dar și cunoașterii. Și ele au mers, s-au împletit și merg în continuare și se împletesc și asta au dus ca acum, după 7 ani, multiple experiențe personale, dar și ale oamenilor pe care noi i-am îndrumat direct și indirect, să trăim cu adevărat cea mai bună, fericită și plină de sănătate viață. Iar pentru că se întâmplă asta pentru noi și noi simțim că ne-am luat puterea înapoi, știm că și alți oameni au nevoie să-și ia puterea înapoi. Pentru că oricât de bine ai fi tu, dacă ești singurul care e bine, iar în jur este numai suferință, nu poți să fii fericit cu adevărat. Zice Platon, atunci când căutăm binele altora, îl găsim pe al nostru. Și atunci când descoperi cu adevărat ceva benefic, ai datoria morală de a împărtăși cu alții. Este un citat al cărui autor este necunoscut, dar care m-a impactat foarte mult. Un om sănătos are 1000 de visuri, dar un om bolnav are unul singur. Așa că ne-am alăturat și noi misiunii doTERRA și vrem să ajutăm lumea să se vindece și nu doar din punct de vedere al sănătății fizice. Haideți să vedem de ce uleiuri esențiale. De ce să alegi să folosești uleiurile esențiale și nu altceva? Și am să încep cu o paralelă, pentru că atunci când vorbim de uleiuri esențiale, vorbim de un alt tip de remediu față de cele cu care suntem noi obișnuiți, care funcționează în alt fel și care este legat de un alt tip de abordare și un alt tip de gândire. Așa că o să vorbesc despre aceste două abordări ale sănătății. Sănătatea este una singură, însă o putem aborda dintr-o parte sau din cealaltă, iar rezultatul va fi nu doar că te vei însănătoși fizic,
rezultatul va fi total diferit. Una este să treacă simptomele din punct de vedere fizic, iar alta este să fii cu adevărat sănătos, trup, minte și suflet, nu doar la suprafață, ci cu adevărat și pe de-a întregul. Când vorbim de abordarea asta convențională, materialistă, clasică, chimică, omul este văzut ca o grămădire de organe și țesuturi. Nu vreau să sune urât asta, dar vreau să fie și clar la ce ne referim. Da, omul este văzut doar ca fizic, doar ca un corp, organe, țesuturi, fluide, iar fiecare organ și fiecare țesut funcționează separat unul față de celălalt. Această abordare convențională, materialistă, este bazată pe ceea ce omul poate să producă ca și remediu pentru a gestiona simptomele. Da? Așa că se folosesc în principal agenți sintetici izolați, da? Produși în laborator, remedii create în laborator, care ce fac? Ele inhibă, suprimă sau exacerbează simptomele. Efectele secundare cunoscute și mai puțin cunoscute rămân. Putem să citim singuri prospectele și să ne lămurim de cele cunoscute. Iar cele necunoscute sunt cele pe care cu toții la un moment dat le-am experimentat, însă nu le-am declarat nicăieri. Eu sunt un astfel de caz cu multiple reacții adverse în urma anumitor remedii alopate pe care nu le-am raportat nicăieri. Deci ceea ce eu am experimentat nu este parte din ceea ce este trecut în acel prospect. Când vorbim de abordarea, așa zis, alternativă și imediat o să vedeți de ce am pus acolo ghilimele, sau naturale, sau cel mai corect spus, holistică, omul nu este văzut doar ca și trup fizic, ci ca un tot întreg. Trup, minte și suflet, ca un sistem integrat, nu doar ca o colecție de organe separate. În acest caz, nu omul produce, ci natura produce. Ea este cea care produce remediile care adresează cauzele bolilor. Nu doar gestionează simptomele, ci acționează încă de la cauză, da? Folosind extracte din plante, fără reacții adverse. Ceea ce fac remediile naturale este să echilibreze funcțiile organismului, aducându-l la starea lui optimă de funcționare. Noi suntem înzestrați cu capacitatea de autovindecare atunci când nu o stricăm. Și ca să vă creionați o imagine mai clară despre această diferență între cele două abordări, am să vă dau un exemplu foarte banal. O diaree. Da? Un deranjament la stomac, spunem noi, pe care, în mod clasic, cu abordarea convențională, vom lua un remediu alopat, nu vreau să dau nume, cu toții aveți unul sau două remedii în minte pentru diaree. Și îl vom lua special pentru asta. El este conceput special pentru asta, deci să te ajute să rezolvi simptomele specifice. Când vorbim de abordarea holistică, avem, de exemplu, uleiul esențial de mentă, care el va acționa indiferent că tu ai diaree sau constipație sau orice altă dereglare a sistemului digestiv. El va funcționa și pe diaree și pe constipație, indiferent care o ai, iei același ulei și va funcționa. De ce? Pentru că acționează diferit, echilibrează funcția organismului, indiferent că e cu plus sau cu minus, îl readuce în starea de echilibru, versus remediul alopat, care doar va gestiona simptomul respectiv. Nu poți să iei acel remediu în caz de constipație
constipație sau în altă situație. Pe când menta poți să o iei în absolut orice situație legată de sistemul digestiv, iar lucrurile sunt chiar și mai interesante pentru că aceeași mentă o poți folosi și dacă ai o afecțiune respiratorie și dacă ai nevoie de claritate mentală și dacă te doare genunchiul, ceea ce nu poți face cu acel remediu sau acel medicament pentru diaree. Nu-l poți folosi nici la tuse, nici la dureri. Îl vei folosi strict la diaree, pentru că va gestiona și va inhiba acele simptome. Deci este diferență, este o mare diferență, în primul rând în felul în care acționează și cum se va produce acea vindecare încă de la cauză, nu doar băgați simptomele sub preș. Și pentru că v-am zis mai devreme că o să explic de ce am pus între ghilimele abordarea alternativă. Păi, oare este alternativă această medicină care a existat din toate timpurile și care va exista în toate timpurile? La fel cum au existat și vor exista plantele pe pământ. De exemplu, este nonsens să numim convențional și clasic o băutură care este 100% sintetică, creată într-un laborator care are aromă și miros de portocală, iar portocala care a fost copiată să o numim alternativă. Nu este un pic nonsens să facem lucrul ăsta, pentru că asta se întâmplă în zilele noastre cu plantele care, dintr-o dată, deși ele au existat dintotdeauna și sunt baza, au devenit alternative. Și da, au existat dintotdeauna, iar uleiurile esențiale sunt folosite încă de acum peste 6.000 de ani. Se foloseau în Egiptul antic, se foloseau în China acum mii de ani, dar și în India, la fel acum mii de ani. Sunt o mulțime de dovezi ale utilizării lor în scop terapeutic. Deci sunt alternative. Ceea ce noi folosim astăzi ca și remedii sintetice create în laborator nu sunt altceva decât imitația naturii. Toate remediile sunt copiate după plantele care au formulă acea formulă chimică și acele proprietăți pentru noi, pentru oameni, atunci când le folosim în scop terapeutic. Dar aici, în josul paginii, veți vedea un exemplu și anume uleiul de wintergreen, care este salicilatul de metil natural versus salicilatul de metil creat în forma lui sintetică în laborator, da? Din diversi compuși chimici sintetici puși împreună astfel încât să rezulte acest salicilat de metil existent într-o mulțime de creme și calmante pe care și soțul meu le-a folosit, bineînțeles, în situația lui cu meniscul crăpat. Și acest wintergreen l-a folosit ulterior, da, ca parte din uleiul esențial Deep Blue atunci când am descoperit uleiurile esențiale, iar diferența de eficacitate a fost de la cer la pământ, pentru că originalul rămâne original. Imitația va fi o imitație și pe lângă faptul că este sintetică, niciodată nu va putea copia complexitatea unei plante și complexitatea naturii așa cum a lăsat-o Dumnezeu. Atunci când noi alegem să folosim remedii sintetice, substanțe sintetice pentru a trata bolile, corpul nostru nu le recunoaște, nu știe să le proceseze. Și am să dau un exemplu care s-ar putea să pară pueril, însă sunt convinsă că va fi relevant. Este ca și cum noi am alege să mâncăm plastic. Gândiți-vă că în loc de mâncare alegem să mâncăm plastic. Stomacul se va umple, corect? Senzația de foame va dispărea, corect? Asta se întâmplă și cu medicamentele. Ele vor gestiona simptomele prin blocarea acelor receptori din organism. Deci simptomele sunt suprimate, adică trec.
da? Toate simptomele supărătoare trec pe moment, așa cum trece și foamea dacă mâncăm plastic. Dar cu ce preț? Tot făcând acest lucru și dându-i corpului ceva sintetic care nu îl ajută să rezolve cauza și nu le recunoaște, nu-i din natură, nu-i din aceeași natură ca și el, da, natural, atunci cu trecerea timpului, acești receptori nu mai răspund. Și probabil că vă sunt familiare, mai ales dacă sunteți femei, cazurile acelea de infecții urinare repetate pentru care iei un tratament alopat, trec simptomele după o lună, iarăși revin. Și după care iei iarăși tratament și parcă nu mai funcționează, deci trebuie să iei unul mai puternic. Și după ce le iei pe cel mai puternic, trece. Și peste o lună iar revine și va trebui iarăși să iei unul și mai puternic, că nu mai funcționează cel de data trecută. Iar la un moment dat, asta se va întâmpla din ce în ce mai des și va trece din ce în ce mai greu și cu substanțe din ce în ce mai puternice, pentru că acei receptori au fost blocați în mod repetat și nu mai răspund. Ce sunt uleiurile esențiale, da? Aceste remedii holistice atât de lăudate, care acționează asupra cauzelor de bază ale bolilor, nu doar asupra simptomelor, deși, evident, vor ajuta și la gestionarea simptomelor. Va trece durerea, va trece disconfortul, dar nu doar asta, ci pur și simplu vor reuși să rezolve acolo cauza. Uleiurile esențiale sunt compuși solubili în grăsimi, da? Se amestecă foarte bine cu grăsimile care sunt naturali. Da? Sunt naturale, apar în mod natural în plantă și sunt extrași sau distilați din aceasta. Sunt terapeutici, da? Compuși chimici solubili în grăsimi care sunt terapeutici, deci au un beneficiu concret fizic pentru sănătate datorită compoziției chimice naturale. Sunt volatili, deci se evaporă ușor la temperatura camerei, sunt aromatici, ăsta este primul lucru pe care îl identificăm, mirosul plăcut și puternic și distinctiv și sunt extrem de concentrați. O singură picătură poate avea un efect profund. Și în primul rând, dincolo de magie, sunt chimie. Ele funcționează pentru că sunt chimie. De asta și medicamentele clasice sunt copii ale plantelor și ale uleiurilor esențiale. Uleiul esențial se găsește în niște săculeți, mai corect spus niște vacuole, care se află pe suprafața sau în interiorul plantei. Iar aici se află sute de constituenți sau compuși chimici. În imagini vedeți cum arată la microscop o frunză de mentă, cum arată săculeții cu ulei esențial prezenți în acea frunză de mentă. De exemplu, dacă trecem pe lângă o tufă de mentă, va fi un miros puternic, dar dacă vom rupe o frunzuliță și o vom freca între degete, mirosul va fi și mai puternic pentru că vom sparge aceste culeți. Aici jos în imagine găsiți o broșură al cărui link o să-l găsiți în descriere despre chimia uleiurilor esențiale și să înțelegeți concret cum acestea funcționează, în primul rând pentru că sunt chimie, dincolo de partea lor mai subtilă și felul în care ele acționează și din punct de vedere emoțional și spiritual, în primul rând acționează din punct de vedere fizic datorită compoziției lor chimice. Ce nu sunt uleiurile esențiale? În primul rând, nu sunt medicamente și nu acționează ca medicamentele, chiar dacă noi le folosim ca înlocuitori, iar în minutele trecute cred și sper că am lămurit care este diferența între acestea și modul lor de funcționare și modul în care funcționează remediile sintetice. Nu au reacții adverse, deși pot să existe anumite reacții de sensibilitate, fiind foarte puternice atunci când nu sunt utilizate corect, însă nu este nimic periculos. Nu provoacă dependență, deși
Eu aș putea să zic că sunt dependentă de ele, dar în cel mai bun mod și în acel mod în care am înțeles că ele nu sunt de folosit doar la boală, ci se pot folosi zilnic ca parte din rutina noastră de îngrijire, de prevenție, de susținere a sănătății, nu doar fizice, ci și mentale și sufletești. Ele nu dau alergii, pentru că în compoziția lor nu există proteine, și nu sunt interzise niciunei categorii de vârstă sau condiție fizică, pot fi folosite încă de la naștere, atunci când, bineînțeles, sunt utilizate corect, în dozajul potrivit și în diluția potrivită. Nu sunt doar pentru miros frumos, deși miros frumos și le putem folosi și în acest scop și nu sunt de folosit pe lângă medicamente, deși fiecare este liber să aleagă și să le folosească în mod asumat. De ce produc plantele ulei esențial? Planta produce uleiuri deoarece acestea acționează ca un mecanism de apărare al plantei. În același timp, ele ajută planta și să se reproducă, să se regenereze, să se vindece, să respingă dăunători sau să atragă ierbivore și insecte benefice, să se vindece de infecții și răni și multe altele. Și același lucru îl va face și pentru noi atunci când le vom extrage din plantă și le vom folosi. Cum se obțin uleiurile esențiale? Sunt două modalități principale și anume distilarea la abur, care este asemănătoare cu distilarea alcoolului și se aplică în cazul majorității uleiurilor esențiale, iar aici în imagine aveți exemplificat întregul proces. A doua modalitate este presarea la rece, care se aplică în cazul citricelor. E ca și cum am obține suc, însă nu din pulpă, ci din cojile de citrice, de exemplu lămâie sau portocală. Ca să înțelegeți și mai bine ce sunt uleiurile esențiale, am să vă povestesc trei lucruri interesante despre ele. În primul rând, uleiurile esențiale, atunci când vorbim de cele de la doTERRA, sunt cele mai testate uleiuri din lume. Atunci când vorbim de piața uleiurilor esențiale la nivel mondial, 77% dintre uleiuri sunt sintetice. Nu au în ele absolut nimic natural. Sunt create 100% în laborator din substanțe sintetice. Nu au deloc plantă în ele. 22% dintre uleiuri sunt adulterate, adică au la bază un ulei esențial, însă ulterior se adaugă tot felul de compuși care pot să fie naturali sau pot să fie sintetici, însă în final rezultă un ulei care nu este natural și cel mai adesea nu are niciun fel de efect terapeutic. Doar 1% dintre uleiurile esențiale existente pe piață sunt 100% naturale și pure, iar printre aceste extrem de puține se află și cele de la doTERRA, care sunt fără aditivi, fără solvenți, fără substanțe sintetice, fără îngrășăminte chimice, fără pesticide și așa mai departe. Ele sunt trecute prin 13 teste care poartă această denumire de CPTG, iar în descriere am să vă las un link unde puteți să citiți mai multe despre asta. Ce le face să fie atât de pure, atât de potente, atât de extraordinare este că sunt extrase din plante care sunt crescute în mod organic în habitatul lor natural, cu respectarea procesului, a timpului de creștere, a timpului de recoltare și distilare. De exemplu, bradul siberian, evident, este luat din Siberia. Lavanda, cea mai bună și cea mai potentă, crește, de exemplu, în Bulgaria. Acolo este crescută și acolo este distilată. Cea mai bună tămâie o găsim în Oman. Așa că de acolo este luată și ulterior distilată. Al doilea lucru interesant e că sunt cele mai eficiente remedii. De ce? Cu toții știm, cred că de la școală și ne mai aducem aminte despre celule, da? Și acest desen pe care îl vedeți și aici cu o celulă. Și poate ne amintim că celulele noastre au o membrană, un înveliș protector, acea membrană celulară, care este lipoproteică, deci este alcătuită din grăsimi și din proteide.
Am spus noi mai devreme că uleiurile esențiale sunt compuși chimici solubili în grăsime, deci care se combină foarte bine cu grăsimile. Spre deosebire de remediile care sunt pe bază de apă și nu pot să pătrundă în această membrană celulară, uleiurile esențiale, pentru că pot să pătrundă foarte bine prin grăsimi, intră și acționează nu doar la suprafața celulei, ci chiar în interiorul ei, asupra mitocondrilor, care sunt și uzinele energetice ale corpului nostru. Deci ele acționează într-un mod în care niciun alt tip de remediu, fie că este natural, dacă vorbim de un ceai sau că este un remediu sintetic, nu poate să acționeze în felul ăsta. Un alt argument pentru eficiența lor este concentrația. Sunt extrem de concentrate din aceeași cantitate din care vei extrage o picătură de ulei esențial de mentă, deci din aceeași cantitate de plantă, ar trebui să faci cam 28 de căni de ceai de mentă. Deci ca să echivalezi eficacitatea unei singure picături de ulei esențial de mentă, ar trebui să bei 28 de căni de ceai de mentă. Păi până bei uh, cantitatea asta enormă de ceai de mentă, s-ar putea să dai în altele. Al treilea lucru interesant despre uleiurile esențiale este faptul că ele sunt versatile. Vă mai amintiți exemplul ce l-am dat mai devreme cu diarea și constipația și cum menta ajută la ambele, dar pe lângă asta ajută și la respirație, și la dureri, și la concentrare, și la memorie și multe altele. Ei, asta se numește versatilitate. Același ulei esențial pe care îl folosim în mai multe afecțiuni care sunt total diferite între ele, fie că sunt fizice sau emoționale sau mentale. De ce se întâmplă asta? Fiecare ulei esențial are de la 1, 2 la 1000 de compuși chimici diferiți, cu identități chimice diferite. De exemplu, uleiul de tămâie are aproximativ 65 de compuși chimici diferiți. Asta înseamnă că ne ajută în aproximativ 65 de situații total diferite între ele. De exemplu, uleiul birch sau uleiul wintergreen, și pe l-am menționat mai devreme, au în proporție de 97-98% salicilat de metil, deci vor acționa într-o sferă mai mică de simptome și de provocări de sănătate. Dar alte uleiuri, cum este tămâia pe care am menționat-o, vor ajuta la un spectru mult mai larg de provocări. Cum se folosesc? Am înțeles ce sunt, câteva lucruri interesante despre ele, am înțeles, cred și sper eu și de ce să folosim uleiurile esențiale și acum cum le folosim, ce facem cu ele. Prima și cea mai faimoasă metodă de utilizare a uleiurilor esențiale este cea aromatică, adică le inhalăm. Simțul nostru olfactiv este singurul care este în legătură directă cu sistemul limbic, care este centrul emoțional al creierului nostru. Efectiv, noi mirosim uleiul esențial, iar acele particule de ulei esențial vor trece prin cavitatea nazală, bulbul olfactiv și vor ajunge direct în creierul nostru, acolo în sistemul limbic, unde este și centrul emoțiilor, amintirilor, traumelor noastre și vor putea să rezolve de acolo, chiar de la cauză, de la bază, de la rădăcină. Cum le folosim aromatic? Păi, în primul rând, le putem pune într-un difuzor cu ultrasunete, putem pur și simplu să le inhalăm dintr-o sticluță, da? Luăm sticluța, o punem sub nas și tragem puternic. Putem să facem inhalații la abur, exact cum făcea bunica. Da? Punem în apă cu puțină sare sau bicarbonat, în apă aproape fierbinte, ne punem nasul acolo și un prosop deasupra. Putem să le folosim în diverse accesorii de aromaterapie. Ne putem pune în păr, de exemplu, sau pur și simplu să le punem în palmă, plecăm și inhalăm. A doua modalitate de utilizare este cea topică sau extern aplicate pe piele. Unde aplicăm? Păi, în primul rând, unde ne doare. Dacă avem zone dureroase, de exemplu, ne doare un genunchi sau este afectat chiar un genunchi, cum a fost cazul soțului, sau ne doare spatele, sau ne doare capul, aplicăm efectiv în zona dureroasă.
aplicăm pe proiecția organului. Ce înseamnă asta? Dacă avem o afecțiune, de exemplu, care ține de ficat, putem să aplicăm pe zona exterioară, acolo unde se află ficatul în interior. Dacă avem tuse, de exemplu, vom aplica pe zona unde se află plămânii și căile respiratorii, atât pe față cât și pe spate. Dacă avem o afecțiune digestivă, vom aplica pe tot abdomenul și așa mai departe. O altă zonă este cea a tălpilor. Putem aplica pe tălpi, mai ales în cazul bebelușilor, pentru că ei sunt mai sensibili, iar mirosul puternic s-ar putea să îi deranjeze, dar și datorită faptului că acolo sunt porii mai mari, iar uleiurile se absorb cu o mai mare ușurință și astfel sunt transportate în tot corpul, vor ajunge repede acolo unde este nevoie. Putem să aplicăm pe zonele de puls, da? Putem să aplicăm pe gât, putem să aplicăm pe încheieturi. Aici sunt și vasele de sânge mai mari, iar uleiurile esențiale vor ajunge mai repede, deci în sângele nostru și vor fi transportate în corp, acolo unde este nevoie. De asemenea, este o foarte bună variantă de utilizare a uleiurilor atunci când ținta noastră este mai mult emoțională și mentală. Atunci când folosim uleiurile esențiale topic, extern, pe piele, este indicat să le diluăm. Nu cu apă, nu le facem șpriț, ci le diluăm cu un ulei vegetal, de exemplu un ulei de cocos fracționat. De ce facem lucrul ăsta? Pentru că acest ulei vegetal, pe care noi îl mai numim și purtător, îmbracă moleculele uleiului esențial pentru a le diminua volatilitatea. Deci nu se mai evaporă atât de repede și ajung mai mult în piele. Uleiurile esențiale se absorb în general într-o proporție extrem de mică atunci când sunt aplicate pe piele fără a fi diluate cu un ulei vegetal. Așa că nu le diluăm și nu le micșorăm eficacitatea, ci prin diluare noi de fapt le sporim eficacitatea. A treia modalitate de utilizare este intern, adică ingerat sau luate pe cale orală. Și da, vorbim doar de uleiurile esențiale de la doTERRA, despre care știm sigur că sunt pure, sunt naturale și sunt 100% sigure a fi folosite intern. Nu toate uleiurile esențiale sunt recomandate a se lua intern, însă este o categorie destul de mare, cea a uleiurilor care sunt destinate uzului intern. Cum le putem lua intern? Adăugate în băuturi, deci puse în apă sau în ceai sau chiar și în cafea, deși nu se vor combina foarte bine cu apa, dar vor da aromă, vor reuși să dea aromă și chiar dacă se va și lipi pe cană, pe pahar, totuși vom reuși să ingerăm o cantitate destul de mare din uleiul adăugat acolo. Se pot adăuga în capsule vegetale, astfel că nu le mai simțim gustul. Deci dacă vorbim despre uleiurile esențiale care sunt cu un gust puternic, în felul ăsta nu mai simțim și nu ne mai deranjează gustul lor puternic. Putem să le luăm pur și simplu sublingual, deci să le aplicăm pe limbă sau sub limbă, iar zona de sub limbă este mult mai puternic vascularizată și vor ajunge astfel mult mai repede în corp. Indicat e că atunci când facem lucrul ăsta să le plimbăm mai mult prin gură cu saliva înainte de a le înghiți. Bineînțeles, putem să bem și apă după aceea. Există și capsule preumplute, gata, făcute de doTERRA, cu membrană vegetală, mult mai ușor de administrat pentru persoanele care sunt mai comode, de exemplu. Le putem adăuga și în mâncare, însă mare atenție că sunt concentrate. În cazul uleiurilor din citrice, le putem adăuga în mâncare și să punem o cantitate mai mare. Însă dacă vreți să faceți paste, iar în sosul de roșii să adăugați oregano, nu puneți o picătură, fiindcă nu veți mai putea mânca acel sos. Încercați să puneți cu o scobitoare, introduceți scobitoarea în sticluță și apoi scobitoarea în sosul de roșii și va fi absolut suficient.
Care este doza recomandată pentru utilizare internă? Aveți aici în imagine. Iarăși ne referim doar la uleiurile esențiale doTERRA care pot fi administrate intern în cantitățile recomandate aici, absolut în siguranță. La nevoie pot fi modificate aceste cantități. În continuare vreau să vă povestesc despre top 10 uleiuri esențiale. Cu acestea am început și noi și vin în două variante, kitul mare și kitul mic, spunem noi. Uleiurile sunt aceleași, diferența este de cantitate. În kitul Home Essentials ele vin 15 ml, cu excepția Deep Blue, care este de 5 ml și cu difuzor, iar în varianta mică, kitul Family Essentials, toate uleiurile vin la 5 ml și nu avem difuzor. Frankincense sau tămâia este regele uleiurilor. Zicem noi că atunci când nu știi ce să folosești, pui tămâie. Aici găsiți doar 6 dintre cele mai frecvente și cele mai populare utilizări ale acestui ulei esențial. Însă țineți minte, când nu știți ce să folosiți, când aveți o afecțiune gravă, indiferent a cărui sistem, fie că vorbim de sistemul respirator, fie că vorbim de piele, folosiți tămâie și nu veți da greș. Dacă tămâia este regele, cred că lavanda este soția lui, așa că le-am pus împreună pe această imagine, fiindcă și lavanda este aproximativ în aceeași categorie de ulei universal care ajută într-o mulțime de situații. Însă el este extraordinar de recunoscut pentru proprietățile sale de calmare, fie că vorbim de somn sau de calmarea pielii. Peppermint este menta și am tot vorbit astăzi despre ea, cam cât este de versatilă și bună și la sistemul digestiv și sistemul respirator și pentru creier, dar și pentru dureri. Tea tree sau arborele de ceai este un rege atunci când vorbim de afecțiuni ale pielii, dar nu numai. Probabil că este unul dintre uleiurile cele mai faimoase alături de lavandă. Aici, în imagine, găsiți top 6 utilizări pentru fiecare dintre aceste două uleiuri, însă sunt doar o fracțiune din întrebuințările pe care aceste două uleiuri extrem de versatile le au. Lemon sau lămâie este un ulei care curăță profund. Zic eu lui lemon că este săpunul nostru pentru interior. Dacă noi în fiecare zi ne spălăm pe exterior, așa ar trebui să facem și pe interior. Murdăria care se acumulează pe interiorul nostru, așa cum, de exemplu, se acumulează pe canalizarea noastră de acasă, nu o vedem, însă la un moment dat o simțim. Așa că bine ar fi să facem câte o curățare periodică, dar și mai bine ar fi să o facem în fiecare zi, la fel cum ne spălăm cu săpun pe exterior, să folosim și lemon ca săpun, între ghilimele, și pentru interiorul nostru. Oregano este supranumit cel mai puternic antibiotic natural, însă acțiunea lui este diferită, pentru că nu va omorî tot ce prinde în cale, ci acțiunea lui este una de susținere, de refacere, de vindecare accelerată a tuturor acelor afecțiuni pentru care în mod convențional am folosit antibiotic. În această imagine găsim amestecul pentru digestie care este destinat oricărei provocări de ordin digestiv, dar nu numai. Este extrem de util și atunci când vorbim de afecțiuni respiratorii, de exemplu. Amestecul de protecție cred că este amestecul cel mai popular, pentru că, într-adevăr, îl folosim în provocările foarte frecvente, cum ar fi răceala și gripa, dar și pentru protecție, pentru întărire, pentru așa zisa imunitate. Ultimele două amestecuri, și anume amestecul de respirație, care exact asta face, este numărul 1 pe tot ce ține de provocări ale sistemului respirator, de la cele mai banale, ca un nas înfundat, până la cele mai serioase, iar amestecul pentru dureri este
destinat nu doar alinării durerilor, dar și refacerii datorită compoziției lui. El va și reface țesuturile dureroase. Acestea sunt niște informații foarte pe scurt, dar ce trebuie să știți este că unul din aceste două kituri efectiv este trusa de urgență a casei, care vă pot ajuta în sute de provocări, de la cele mai banale până la unele mai serioase, de la cele fizice până la cele emoționale. Cum poți începe? Ce poți face ca să ai în casa ta aceste minuni? Întoarce-te la persoana care ți-a recomandat acest video. El este îndrumătorul tău și este crucial să ai pe cineva care să te ghideze pas cu pas. Dacă ai găsit acest video singur și nu ai un îndrumător, scrie-mi și pot deveni eu acel îndrumător pentru tine. Alegi pachetul potrivit pentru tine și familia ta împreună cu îndrumătorul și astfel ai o reducere suplimentară față de prețul retail. Poți alege și produse individuale, nu neapărat un pachet gata făcut. Plata se face cu cardul sau cu transfer bancar, iar livrarea se va face direct la tine acasă în câteva zile lucrătoare, indiferent în ce țară din Europa locuiești. Ulterior, poți profita de programul de loialitate doTERRA și să primești produse gratuite lunar, bonusuri, dar și alte beneficii, iar despre asta am să-ți las un mic video în descriere. Ești hotărât? Dacă ai găsit acest video singur și nu ai deja un îndrumător, scrie-mi și te ajut. Ai aici în imagine cum mă găsești pe Facebook, unde poți să afli mai multe lucruri despre mine și unde îmi poți scrie pe Messenger și am să las și în descriere link-urile ca să fie mai ușor de accesat. Sănătatea noastră este în mâinile noastre și dacă ai dat de acest video, nu este întâmplător. Nu mai amâna și fă primul pas.